Salutare, dragi prieteni! După Peștera Albastră din clipul anterior, vă invit la o nouă călătorie în care vom vizita o peșteră minunată și interesantă din țara vecină Serbia. Ne aflăm pe podul ce traversează Dunărea în apropiere de Smederevo și ne îndreptăm spre autostrada ce face legătura între Belgrad și Niš. La intrarea pe autostradă ne luăm un tichet care va fi validat la ieșire în funcție de kilometri parcurși. Aici se poate plăti în dinari sau cu cardul. Noi vom merge în jur de 43 de kilometri până în dreptul localității Marcovaț, iar pentru porțiunea aceasta de drum am plătit 200 de dinari, adică în jur de 1,73 euro, după care vom urma un drum național în direcția de Spotovac, Ielovac, Peștera Reșavska, aceasta fiind primul nostru obiectiv din excursia de astăzi. Dacă o să vă placă acest videoclip, vă rog să dați un like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o până acum, deoarece nu vă costă nimic. Să lăsați un comentariu pentru a mă motiva să continui acest canal pentru a ajunge la cât mai mulți urmăritori. După aproximativ 53 de kilometri de la ieșirea de pe autostradă și 20 de la Despotovaț, în jur de o oră de mers, iată ne ajungi în apropierea peșterii Reșavska. Aici am găsit o parcare suficient de mare, la care se percepe o taxă de 100 de dinari, aproximativ 5 lei. Tot aici, în apropierea peșterii, este amenajat și un parc de aventură și locuri de joacă pentru copii. Parcul de aventură sau parcul de adrenalină este construit în anul 2017 pe copaci și stâlpi de lemn pe care sunt așezate diferite obstacole. Acum ne îndreptăm către accesul spre Peștera Reșavska și admirăm peisajul din jurul ei. După ce urcăm câteva trepte înainte de platoul din fața peșterii, avem și un restaurant cu terasă unde poți servi un suc, o cafea sau o prăjitură înainte de intrare. Tot aici avem și casa de bilete, cât și un mic chioșc cu suveniruri. Plata parcării se face tot aici. De precizat că plata nu se poate face cu carduri, doar cash. Pentru intrarea în peșteră, biletul este de 500 de dinari pentru adulți, 450 de dinari pentru studenți și doar 50 de dinari pentru copii sub 7 ani.
Aici avem câteva panouri informative despre insectele și viețuitoarele ce se găsesc în peșteră. Accesul în peșteră se face în prezența unui ghid, într-un interval orar prestabilit. Până atunci, noi ne vom plimba puțin prin împrejurimile ei. Peștera se află în estul Serbiei, la aproximativ 20 de kilometri de orașul Despotovac, lângă satul Jelovac, într-o locație cunoscută sub numele de Capul lui Baba. Peștera a fost descoperită de niște ciobani în anul 1962, care se adăposteau aici de o furtună cu turmele de oi. Ea a fost după aceea cercetată de către niște spiologi, condusă de către dr. John Petrovici și amenajată pentru vizitare 10 ani mai târziu, pe 22 aprilie 1972. Peștera Reșavska este o adevărată comoară de frumuseți naturale și este clasificată în zona protejată de prima categorie de importanță națională. Ea încântă vizitatorii cu miraculoasa sa lume subterană timp de decenii. Holurile și galeriile sale ascund adevărate perle ale naturii, cum ar fi stalactite, stalagmite, stâlpi, draperii și multe altele. Această peșteră este o bijuterie a Serbiei, iar sârbii sunt mândri de faptul că țara lor o au în oferta sa de obiective turistice. După deschidere, peștera avea și peste 200.000 de vizitatori pe an. Astăzi, această peșteră este vizitată de 40-50.000 de persoane anual, motiv pentru care este considerată una dintre cele mai vizitate obiective turistice din Serbia. Peștera Reșavska este una din cele mai vechi peșteri explorate, are aproximativ 80 de milioane de ani. Lungimea peșterii este de aproximativ 4500 de metri, dintre care au fost explorați până la 2850 de metri, iar partea pentru turul turistic are aproximativ 800 de metri lungime.
Temperatura în peșteră este constantă de aproximativ 7 grade, în timp ce umiditatea variază de la 80 la 100%. Formațiunile peșterii pornesc imediat după intrare. Sunt formate prin dizolvarea carbonatului de calciu, iar culoarea depinde de mineralul prin care trece apa. Formațiunile apar în 3 culori și anume roșu, galben și alb. Cea mai dominantă este culoarea roșie, care provine din oxidul de fier. Albul provine din calciul cristalin, iar galbenul din amestecul de lut. Prin peșteră, vizitatorii se deplasează printr-o potecă din beton în spirală, care trece prin diferite săli pe 2 niveluri. Peștera acoperă 4 niveluri și sunt aranjate doar părți din primele 2 pentru vizitele turistice. 4 săli sunt vizitate în galeria superioară: Sala Stâlpilor, Colonnade, Sala Hall, Sala Istoriei, care este denumită așa pentru că în ea s-au găsit o piatră de topor și vârfuri de lance, cranii de vul polare și vatra unui om preistoric, și Sala de Cristal, care este cea mai bogată formațiune rupestră, are forme cristaline numite miel agățat, închisoare sau cușcă, piciorul elefantului, un sărut peste 1000 de ani, unde s-a îmbinat stalactita și stalagmita, care durează de 1000 de ani. La nivelul inferior există o galerie inferioară, a cărei descompunere și eroziune a calcarului au creat în cele din urmă mai multe săli speciale, cum ar fi sala de concerte sau o sală de statui, Boban Hall, canalele de corali, încăpere cu formațiuni care amintește de Marea de Corali, și sala de noroi sau sala Chepina. Vă las în continuare să admirați videoclipul până la sfârșit.
Acest tur al peșterii a durat în jur de 40 de minute. Dacă v-a plăcut peștera și acest videoclip, vă rog să dați un like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o până acum, deoarece nu vă costă nimic. Să lăsați un comentariu pentru a mă motiva să continui acest canal, pentru a ajunge la cât mai mulți urmăritori. Vă salut și ne reîntâlnim la un nou videoclip.